Am ajuns la Modela Beach. Mondelo. Model. Model. Bordel. Mereu vrei să te dai șmecher că știi cum se numesc și greșești tot timpul. Eu n-am treabă cu denumirile. Super amuzant. Bă, dar știi că aceeași chestie ai tu cu numele actorilor? Da, nu, da, cu numele în general, nu doar al actorilor, adică Eu cu numele de persoane sau... cu numele, da, numele de persoane. Eu am probleme cu denumirea de orice. Cu denumirea de orice, absolut. Și dacă îmi zice cineva cum îl cheamă, efectiv zici că mi-a intrat pe ureche și mi se pe alta instant. E altceva. Instant. Dacă ai repeta numele... Probabil. Salut! Pare bine să te cunosc Cu Tărescu. Gigi Becali. Da. Yep. Și atunci... Da. Ia uite-o pe... Mamă, doamna este flexibilă. Da? Bă, nu știu, frate, dar italienii ăștia de aici din Sicilia nu prea sunt italienii aia clasici care și-o ard așa chill și... Turbați! Turbați, oameni! Îmi place cuvântul ăsta. Da. În loc să fie chill cum sunt Li se potrivește. ceilalți de pe mainland. Cel puțin ăstora de aici din Palermo. Nu știm cum sunt ceilalți din Sicilia, la fel cum restul Siciliei pare frumoasă așa prezentată de pe, nu știu, de pe Paprika, de Gino de pe Paprika, Gino. care se plimbă prin toată Sicilia și pare super mișto și oamenii par foarte relaxați. Nu știu, în Palermo nu sunt așa. Super agitați, super nebuni. Uite, ai filmat și alea și windsurferii aia. Am filmat un pic. Ragazza, andiamo ragazza. Meravigliosa creatura. Bună ziua! Întrerupem programul nostru obișnuit pentru un mesaj de interes mondial către toți tiranii din întreaga lume. Se știu ei care. Veniți neapărat să faceți o baie în Marea Tireniană. Apa este perfectă. Temperatura este mai bună. Afară e soare. Nisipul este în mare. Nisipul este pe plajă. Este perfect nisipul. Terminați cu prostiile. Terminați cu prostiile. Veniți să vă relaxați, să vă destindeți nervii. Terminați cu prostiile. Suntem cu ochii pe voi. Când inflația are deja 2 cifre, când economia mondială e ca și intrată în recesiune, când războaiele sunt peste tot,
nu îți rămâne decât să sapi după aur pe plajele din Sicilia. Goldigării din ziua de azi. Goldigării de azi, de mâine și din totdeauna, de fapt. Ce faci, bro, acolo? Ce gulești? Bă, ce chill era porumbelul ăla, bă. Nu credeam că poate să fie așa de chill. La poftim. Așa se montează, domne, un stâlp. Așa strâmb. Ăștia nu știu să monteze nici măcar un stâlp. La noi, mult mai bine ca la ei. Se dovedește iarăși că în sistemul de transport italienesc, nu trebuie să ai încredere deloc. Iată-ne în stație, ne pregătim să plecăm de aici, de la Mondelo Beach, să mergem către gară și de acolo către aeroport. Și bineînțeles că ne-am uitat pe Maps, pe Google Maps, să vedem când vine autobuzul. Și fix cu un minut înainte ne spunea că urmează să ajungă. Bineînțeles că la un refresh s-a schimbat planul, ajunge în 20 de minute. Cel care trebuia să ajungă, nu știu, n-a mai ajuns, probabil s-a pierdut pe drum. Și acum pierdem 20 de minute așteptând și să vedem dacă ne încadrăm în timp. Sper să ne încadrăm în timp, să ajungem și la tren, să luăm trenul și să ajungem la avion în timp util. Ceva... Nu am nimic de adăugat. personale, ceva gânduri optimiste, ceva urări de bine pentru sistemul de transport italian. Vaffanculo, ceva. Salutare din tren acum, doar ce am ajuns la gară și grație întârzierii autobuzului am ajuns să ratăm practic masa pe care voiam să o luăm, voiam să mai luăm o porcheta, să încercăm iarăși porcheta, așa că vom degusta McDonald's direct din gara de la Palermo, să vedem ce gust are carne aici în Italia. Deci grație întârzierii autobuzului am ajuns să mâncăm McDonald's. Așa că grație transportului public din Sicilia, mulțumim Palermo. Hai să vedem ce am luat aici. Am luat niște burgeri, doar burgeri, că noi nu suntem cu cartofi prăjiți prea tare. De fapt suntem, dar nu cu cei de la McDonald's. Nu prea îi înghițim. Probabil că sunt fix la fel. Hai să vedem. Wow, arată cu totul altfel față de ce am văzut până acum în toate țările din lume. Wow, deci e cu totul altă culoare. Uite și tu ketchup, e roșu, what the fuck. Și brânza asta, ce e? E brânză sau este o portocală tăiată feliuță? Arată foarte portocaliu. Oare e din plastic? Hai să vedem. Cum e acest double cheese? Spune-ne, Oana, e mai bun decât ai mâncat vreodată? Eu sunt sigur că e mai bun. Acum, clar, totul în Italia e mai bun. Foamea noastră de lup dacici. Vă urăm, luați cu pâinică, dar mai degrabă luați cu călăvie. Prietenii de pahar știu de ce. E bună, mă, carnea, e bună carnea asta de... Scria, acum serios, chiar scria în acolo, în Meg, că se prepară cu carne de aici, din Italia, nu știu, o carne specifică. Serios, chiar scria. Același gust, dar mirosul e cu totul altul. Hai, poftă mare acolo. Ne vedem la aeroport. Acum mergem către aeroport. Voiam să mai adaug că am dat 9,90 € pe acest pachetel. 2,25 € cred că a fost dublu cheeseburger și 1,40 € a fost un burger mic simplu. 1,40 € care înseamnă aproximativ 7 lei și ceva. Deci 7 lei, nu mai știu cât e un burger în România, mai e habar cât e. Dar oricum mi se pare destul de... N-am mâncat de mult timp. Un an. Mi se pare destul de mult. Mai mult, Un
burgeraș la 7,50 lei. În orice caz.